Peste 200 de metri, virați la dreapta. Încă mai zâmbesc, nu știu cum, dar pot. În locul ăsta pierd nopțile fără somn. Că nu se vede durerea sub lumini. Virați la dreapta. Dacă stau în pat, o să mor de dor. La oglindă mă îmbrac, nu stau din nou. Haide, fată, dansează, nu contează cu cine. Sincer, Peste 150 de metri, la sensul giratoriu, luați-o pe a doua ieșire. Peste 300 de metri, la sensul giratoriu, luați-o pe a doua ieșire. rocheala asta negră ascunde atâtea lacrimi și rău prea multe. Poate așa te scot din minte, măcar câteva minute. Rocheala asta negră ascunde atâtea lacrimi și rău prea multe. Sunt aici să uit de tine, să mă pierd departe în mulțime. Sunt aici să uit de tine, să mă uit într-una când mi-e bine. Bun găsiți la știri. Suntem cu zâmbetul pe buze și nu pentru că este luni, ci pentru că avem parte de Peste 500 de metri, la sensul giratoriu, luați-o pe a doua ieșire. Desfășurare votul de investitură pentru cabinetul Vioricăi Dăncilă. Răspunsul va fi mai mult ca sigur unul afirmativ, având în vedere că Alianța PSD-ALDE are majoritate în Parlament. Vă reamintesc, de-a lungul zilei, toți miniștrii au primit aviz favorabil în comisiile de specialitate, iar premierul desemnat Viorica Dăncilă a declarat în discursul din Parlament că va renunța săptămâna aceasta la controversatul formular 600. Din punct de vedere politic, Dăncilă a ținut să spulbere speculațiile legate de subordonarea sa față de Liviu Dragnea și a anunțat că singura entitate față de care va răspunde guvernul său va fi cea parlamentară. Bistrițenii au schiat doar 3 zile pe noua pârtie în care autoritățile investiseră 25 de milioane de lei. Primăria a închis astăzi domeniul Cocoș, care fusese inaugurat vineri. Autoritățile susțin că zăpada s-a topit din cauza temperaturilor ridicate, punând în pericol siguranța oamenilor. Așa că au oprit scaunul și au restricționat accesul schiorilor pe pârtie. La Bancu, în Harghita, a fost ridicat cel mai mare om de zăpadă din țară. E înalt de 10 metri, iar baza poate fi înconjurată de 18 oameni cu brațele deschise. La el au muncit mai mulți tineri timp de o săptămână și jumătate. Aceștia au folosit zeci de tone de zăpadă adunată de pe ulițe și din gospodăriile localnicilor. Celebra Grand Pichet e o adevărată mină de aur pentru proprietara ei, care recent a câștigat un proces în care a cerut $700.000 de dolari. Ieșiți din sensul giratoriu. Aceasta a folosit imaginea Felinei fără a-i cere acordul. De când a devenit celebră în Peste 2012, 600 de metri, virați ușor la dreapta. Aproape $100 de milioane. Grand Pichet a fost prima felină care are o statuie din ceară la muzeele Madame Tussauds. Simona Halep e bună de plată, numărul 2 mondial începând de azi, s-a ales cu o amendă de €12.000 din partea organizatorilor Australian Open. Regulamentul spune că la competițiile majore nu are dreptul la repriză de coaching. Totuși, în semifinala cu Kerber, Halep a avut un dialog de la distanță cu antrenorul ei Darren Cahill. Amenda e totuși insignifiantă pentru româncă. Halep a adunat $21 de milioane din tenis. Virați ușor la dreapta, apoi virați la dreapta. Nord-vestul, nordul și centrul țării, la munte vor fi nințori și lapoviță. Acum avem potrivit ANM la Brașov 3 grade, în capitală 6 și soare mult. Iar în Constanța, Pitești, Timișoara și Bacău sunt 8 grade Celsius. Peste 800 de metri, virați la dreapta. Gric și Omuc la Pro FM. Did she get that job she wanted?
avem și o surpriză chiar acum. În primul și în primul rând, Love, I Like Me Better. Și eu, Camila Cabello, cu Havana. Havana, yeah. Și Pink, What About Us? Bun, punem o chestie cu Gricionuc așa. Da. Gricionuc la Pro FM. Și fiți atenți aici, piesă de luni. Here With You se numește. Lost Frequencies. La Gricionuc, da? Să nu uitați de piesa asta. Hai cum mai dau încă o dată. Să înceapă de la început, nu? Hai, dă-i acum, da? Ia. Gata, staci, las-o. Lost in every message, collecting all your different pieces, felt like a secret. When I saw you for the second time, pain slowly dries, love lost its pride. Be careful as you leave. Destinația dumneavoastră este pe partea dreaptă. Gricionuc la Radio ca băieții.